Tot creștinul este dator să clădească casa lui Dumnezeu pe pământ, ne îndeamnă inscripția istorică așezată deasupra intrării. Este una dintre cele mai frumoase și impunătoare biserici din București. Situată pe calea Șerban-Vodă, la mică distanță de Piața Unirii, aproape de dealul Mitropoliei, Catedrala Mitropolitană Sfântul Spiridon Nou este clasată ca monument istoric și paraclis patriarhal. Biserica Sfântul Spiridon Nou din București este printre cele mai îndrăgite biserici ale capitalei și cei care vin aici vin în principal pentru moaștele Sfântului Spiridon, pentru a se ruga la Sfântul Spiridon. Mai vin pentru frumusețea lăcașului de cult, a picturii, a catapetesmei, vitraliilor și, fără îndoială, și pentru Sfintele Slujbe care se desfășoară în fiecare zi. De luni până duminică, dimineața și seara, Sfânta Liturghie este săvârșită, dimineața, seara, vecernia, acatist, Sfântul Maslu, după ziua săptămânii sau după momentul liturgic respectiv. Acestea fiind principalele motive ale celor care vin în număr mare să se închine sau doar să admire acest frumos edificiu. Ceea ce dă și numele bisericii și face să fie principalul motiv de interes sunt moaștele Sfântului Spiridon, al Trimitundei, făcător de minuni, cel care în urmă cu 1700 de ani în Cipru a îndeplinit lucrarea sa ca și episcop, iar de atunci până în ziua de astăzi ne sprijină cu rugăciunile sale. La începutul secolului al XVII-lea, calea Șerban-Vodă era doar un drum de pământ, care a fost podit cu bârne mari de stejar de către domnitorul țării românești, Radu Șerban. Pe atunci, calea era cunoscută ca podul lui Șerban-Vodă, dar spre sfârșitul veacului al XVIII-lea, în vremea lui Alexandru Vodă Ipsilanti, a început să-i se spună podul Beilicului. De la Beilic, casă în care erau găzduiți beii sau alți demnitari turci trimiși ai porții în țările românești. Cuprindem 250 de ani de istoria acestui lăcaș, cam în orice direcție ne-am uitat și care conviețuiesc și se completează într-un mod foarte frumos împreună. Prima biserică închinată Sfântului Spiridon a fost construită în anul 1766, la porunca lui Scarlat Ghica, domnitor al țării românești. Încă de la început, biserica a primit al doilea hram, Sfântul Ierarh Visarion al Larisei, considerat izbăvitor de ciumă, sfânt la care locuitorii țării românești din acea vreme aveau mare evlavie. Scarlat Ghica nu a reușit să vadă terminarea bisericii. La tron, urmându-i fiul său Alexandru Scarlat Ghica, cel care a și definitivat lucrările. El a acordat bisericii statutul de mănăstire domnească de țară slobodă, având conducere independentă și fiind înzestrată cu averi, moșiri și venituri, sporite în anii următori prin darurile altor binefăcători. La 30 septembrie 1768 a fost sfințită de către mitropolitul Unguro-Vlahiei, Grigore al II-lea. Trecând la personalități, să zicem, civile, aș pomeni pe ctitori, mai ales pe ctitorii care sunt îngropați în biserica noastră, în pronaosul ctitorilor, așa cum este obiceiul în bisericile ortodoxe. Scarlat Ghica, voievod, care a murit la 1766 după ce a pus piatra de temelie și a început lucrările la vechea biserică a mănăstirii Sfântul Spiridon și care a înzestrat-o cu numeroase proprietăți, este îngropat în biserica noastră. Băiatul său, Alexandru Ghica, voievod, cel care va finaliza 2 ani mai târziu, la 1768, lucrările și care va înzestra biserica cu icoane, cruci, obiecte de cult, precum și un așezământ care stabilea ca această mănăstire să fie mănăstire domnească liberă.
deci de țară liberă, adică care nu poate fi închinată la vreo altă mănăstire, ea însăși fiind suficient de mare și de importantă încât nu avea nevoie să țină de vreun alt așezământ. Alexandru Ghica va muri însă în exil undeva prin zona Germaniei, mormântul său nu se cunoaște. Este îngropat și Constantin Hangerli, un domnitor care se înrodea pe partea soției cu familia Ghica, precum și Alexandru Șuțu, care și el moare după anul 1800 și el se înrudea cu familia Ghica și 3 domnitori sunt îngropați în această biserică, pe lângă alte persoane din familia Ghica care nu au ajuns să fie domnitori, au fost doar prinți sau au avut alte ranguri boierești. Muzeul Bisericii deține o colecție impresionantă, evanghelii, cărți de slujbă și icoane vechi, precum și alte obiecte ce datează începând cu secolul al XVII-lea. Un triod de la 1636 este cea mai veche carte din biserica noastră, urmat de o evanghelie de la 1693, ferecată la 1893 de către mitropolitul primat Ghenadie Petrescu, care a iubit foarte mult această biserică și care a donat mai multe obiecte de cult în perioada vieții și activității sale. În timpul patriarhului Justinian, biserica a fost folosită și pentru a găzdui cele mai importante evenimente bisericești. Tot spațiul generos a făcut ca în timpul patriarhului Teoctist să fie oficiate slujbele de sfințire a Sfântului și Marelui Mir, la 15 aprilie 1992, la 11 aprilie 1996 și la 5 aprilie 2007, proclamarea Sfinților Români, precum și numeroase hirotonii de episcopi. Nume importante din Biserica Ortodoxă Română au slujit în această biserică. De 3 ori numai după 1990, Sfântul și Marele Mir a fost sfințit de către membrii Sfântului Sinod în această biserică. Patriarhul Justinian, în 1948, a fost întronizat ca și patriarh în această biserică. Prefericitul Părinte Patriarh Teoctist, ca și episcop vicar, a fost hirotonit în 1950 în această biserică. Vizite de întâi stătători ai altor biserici ortodoxe, patriarhi ecumenici, patriarhi ai Rusiei, Bulgariei, Serbiei, au venit, au slujit în această biserică, practic în condițiile în care catedrala patriarhală în timpul comunismului era mult prea aproape de clădirea Marii Adunări Naționale, actualul Palat al Patriarhiei. Multe dintre evenimentele bisericești erau cumva îndepărtate din acea zonă pentru a nu interfera cu activitățile regimului comunist instalate pe dealul Patriarhiei. Și atunci au găsit un spațiu generos, frumos, de desfășurare la câțiva pași de Patriarhie aici, la Sfântul Spiridon. A fost o biserică fundațională, gestionată de către familia Ghica inițial, din 1950 paraclis patriarhal, în care slujbele arhierești au fost aproape modalitatea normală de desfășurare a slujbelor. Dintre diaconi se pot da nume cunoscute. Ierodiaconul pe atunci, în perioada 1943-47, Petroniu Tănase, viitor stareț al Schitului Românesc Prodromu, a fost angajat al bisericii noastre. El era diacon, dar era angajat ca și cântăreț, cânta la stran, avea o voce foarte frumoasă. Dintre psalții mai cunoscuți, Ioan Popescu Pasărea a fost la sfârșitul secolului XIX conducătorul stranei de la Biserica Sfântul Spiridon și a compus o slujbă a Sfântului Spiridon pe care ne propunem prin intermediul editurilor Patriarhiei Române să o republicăm în forma care a fost atunci.
lângă grupul psaltic a avut și o corală, biserica noastră, și are până în prezent. Corala Bisericii Sfântul Spiridon, până în 1947, a fost condusă de Nicolae Lungu, care din 1947 a devenit dirijorul coralei Patriarhiei Române, care îi și poartă numele. Dar iată, a fost un timp și dirijorul coralei de la Biserica Sfântul Spiridon Nou. Un alt cunoscut psalt în epocă, Evgenie Humulescu, a compus și el câteva cântări cât timp a condus strana de psalți de la Biserica Sfântul Spiridon Nou. Și în prezent, pelerinii care vin la slujbele care se desfășoară la Biserica Sfântul Spiridon au ocazia în fiecare zi să asculte pe cântăreții din grupul psaltic al bisericii, grup psaltic condus de către Vlăduț Roșu, iar duminica și în sărbătorile împărătești, răspunsurile la Sfânta Liturghie sunt date de către corala Gloria Crucis, care, cu binecuvântarea prefectului Părinte Patriarh Daniel, este corala Bisericii Sfântul Spiridon Nou din anul 2009, ținând pentru prima dată răspunsurile la Sfânta Liturghie în Duminica Sfintei Cruci din postul Paștilor. În anul 1852, din cauza unor evenimente nefericite, biserica se afla într-o stare de ruină. Cu acordul domnitorului Barbu Știrbei și cu binecuvântarea mitropolitului Nifon Roseilă, epitropul de atunci a decis oportună reconstruirea din temelii. Noul edificiu a fost ridicat în perioada 1852-1858, după planurile arhitectului catalan Xavier Villacros. Câțiva ani mai târziu, Epitropia Bisericii au hotărât și construirea casei Trimitunda, în partea de nord a bisericii, care să servească atât administrării epitropiei, cât și ca locuință pentru slujitorii bisericii. Cea de-a doua clădire a bisericii, numită Casa Spiridonia, a fost ridicată în perioada 1925-1926, pe structură de beton armat, tot pe cheltuiala epitropiei. După perioada ctitorilor voievozi a urmat perioada epitropiei, în care membrii ai familiei Ghica au gestionat numeroasele proprietăți ale bisericii, asigurând inclusiv reconstrucția ei integrală. La 1860 se face resfințirea bisericii oarecum în formă actuală. Biserica inițială de la 1768 trecuse prin două mari cutremure și două mari incendii care au afectat întregul București, bancă, în mare măsură întreaga țară, așa încât singura soluție care a fost găsită față de grava afectare a zidurilor a fost să se salveze obiectele de cult, icoanele din catapeteasmă, cărțile liturgice, dar să se construiască o biserică de mari dimensiuni cu o arhitectură care reflecta cumva perioada aceea de modernizare, de occidentalizare a României. Nu sunt multe biserici construite în țară la jumătatea secolului al XIX-lea, dar cele care sunt construite reflectă această interferență a stilului bizantin cu stilul neorenascentist, baroc, clasic, de fapt o îmbinare a diverselor stiluri generată și de specificul unui lăcaș de cult ortodox, care nu putea fi ignorat, că trebuie să aibă catapeteasmă și trebuie să se încadreze foarte bine în ansamblu, că trebuie să aibă un naos, un pronaos, că se cântă în zona din apropierea solei de către cântăreți. Pictura murală și cea a catapetesmei au fost realizate în stil renașentist între anii 1858-1860 de către pictorul Gheorghe Tatarescu. Iconostasul sculptat în lemn este decorat cu motive vegetale și poleit cu foiță de aur. Evidențierea netă a zonelor de lumină și întuneric este realizată prin folosirea tehnicii clar-obscur.
Aspectul general al iconostasului sugerează fațada unei biserici neogotice, în timp ce coloanele care traversează mai multe registre amintesc de ordinul colosal, caracteristic artei baroce. Tătărescu este cel care a făcut între 1858 și 1860 pictura. În aceeași perioadă s-au făcut stranele de lemn masiv, de stejar, solide. Mai târziu s-au făcut vitraliile la Viena și au fost instalate spre începutul secolului 20, ele fiind comandate undeva pe la 1880, sunt făcute tot în spațiul german. Catapeteasma, care a fost făcută tot pe la 1860, icoanele fiind pictate tot de către Tătărescu. Patriarhul Justinian, întrunizat în această biserică la 6 iunie 1948, a decis în anul 1954 renovarea bisericii. Astfel, în interior au fost adăugate 2 balcoane laterale, sprijinite pe stâlp, și un al 3-lea balcon deasupra vestibulului de la intrare. Slujba de sfințire a bisericii a fost oficiată de către Patriarhul Justinian împreună cu Patriarhul Chiril al Bulgariei, iar biserica a primit titlul de monument istoric și paraclis patriarhal. Se traversează această perioadă, a doua jumătate a secolului XIX și prima jumătate a secolului XX, când, prin venirea regimului comunist, practic epitropia își încetează activitatea, iar patriarhii României devin noi ictitori acestui lăcaș de cult, la un mod cât se poate de serios, pentru că biserica devine paraclis patriarhal, devine locul de desfășurare a unor importante evenimente naționale și internaționale, dar și reparațiile care se fac sunt de structură. Încununarea eforturilor depuse la această biserică între anii 2009-2018 de către Preasfințitul Părinte Veniamin, episcopul Basarabiei de Sud, pe atunci arhimandrit, și părintele Ionuț Gabriel Corduneanu, vicar administrativ patriarhal, a constat în resfințirea locașului de cult de către Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, în data de 17 iunie 2019, cu prilejul sărbătoririi Sfintei Trăimi. Începând cu data de 1 septembrie 2012, Biserica Sfântul Spiridon Nou a fost ridicată la rangul de catedrală mitropolitană de către Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, având un regim special față de alte biserici parohiale. Pentru credincioșii care pășesc în această biserică, reamintim că ea este deschisă în fiecare zi, începând cu ora 7 dimineața până seara la ora 20. În timpul săptămânii de la ora 7 începe utrenia, care se continuă cu Sfânta Liturghie în fiecare zi care nu este aliturgică, iar duminica utrenia începe la 7:30, iar Sfânta Liturghie puțin după ora 9. În fiecare seară de la ora 18 se săvârșește vecernia, sau dacă este postul mare, pavecernița mare, în momentele liturgice respective, care miercurea este urmată de acatistul Sfântului Spiridon, iar vinerea este urmată de Sfântul Maslu. În următoarea ediție vom vorbi despre cel mai prețios odor al catedralei, moaștele Sfântului Spiridon, despre evenimentele importante care au avut loc în această biserică, personalitățile care au pășit pragul acesteia și despre minunile pe care Sfântul Spiridon le-a făcut de-a lungul timpului.